căci noi n-am adus nimic în lume și nici nu putem să luăm cu noi nimic din ea. Când se întâlnește credința omului cu puterea lui Dumnezeu, și atunci este minunea. Când suntem dispuși să lăsăm pentru Domnul, atunci cu adevărat am înțeles chemarea noastră. Câtă vreme trăiești, câtă vreme ești pe acest pământ, lucrează la mântuire. Căci vine noaptea, adică moartea, când s-a terminat cu totul. Câte generații au trecut pe aici? Câți oameni mari, câți oameni care au avut o inteligență extraordinară și care au lăsat lucruri mari după ei, dar n-au luat nimic cu ei. De ce e important felul cum ascultăm? Păi ascultarea nu e tot una cu auzirea. Ascultarea înseamnă punerea în practică a ceea ce auzi. Degeaba mănânc eu, că nu se satură soția mea, trebuie să mănânce și ea. Așa e și cu credința. Credința este ceva personal. Faptele noastre strigă după noi ceea ce am fost noi. Fără credință este cu neputință să fim plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Grijă avem cu toții, dar a ne îngrijora e cu totul și cu totul altceva. Ispita face parte din credință, să știți. Multe lucruri de învățat despre credință, dar cel mai frumos e să o trăim. Nu e nimeni în lumea aceasta care pentru dragostea Domnului Iisus să fi lăsat ceva. O credință care nu se îndemeiază pe Domnul Iisus e o credință zadarnică. 1000 să cadă de-a dreapta ta și 10.000 de-a stânga ta. Tu să rămâi acolo pe linie, pe drum. Orice lăcomie care stăpânește pe om îl duce la rău. Păi să știți că socotelele cu viața le încheiem decât când punem mâna pe piept. Singura modalitate să biruiește este lupta. Singura modalitate să trăiești viața frumos pe acest pământ e să-L ai pe Dumnezeu în viața ta. Fără El, totul e pierdere. Sunt trecătoare toate. Și noi înșine suntem trecători.